acesta este următorul meu super gadget. Nu ăsta, ci ăsta. Acesta este un carport fotovoltaic. Este cea mai recentă obsesie a mea și îmi doresc să vă obsedez pe toți, dacă se poate, cu carporturile fotovoltaice. În loc de garaje, faceți-vă carporturi. Sunt mult mai folositoare. Și hai să vă conving de ce în minutele care urmează, pentru că am venit aici la Craiova, la cei de la Todome, să vă arăt viitorul meu carport și mai ales fabrica unde se face. Înainte de orice, hai să dăm o tură și să vă explic de ce cred eu că este o investiție mult mai deșteaptă să-ți pui un carport fotovoltaic în loc să-ți faci un garaj. Odată ce oamenii ăștia buni de pe stradă vor descoperi că pot să-și producă propria lor benzină acasă, aceste carporturi fotovoltaice se vor vinde într-o veselie. Eu cred că sunt o alegere economică și inteligentă din toate punctele de vedere. Mie pur și simplu, la biroul din București, nu mai ajunge curentul. Aș vrea să produc un pic mai mult, dar mai am și o problemă. Parchez pur și simplu pe un loc de parcare care nu este protejat. Am un spațiu, pur și simplu, cum arată parcarea asta de aici, care are nevoie de ceva care să semene cu un garaj. Dar nu vreau garaj. Am oroare de garaje. Toate garajele pe care le-am văzut la toți prietenii și cunoscuții s-au transformat în depozite. Cred că avem nevoie mai degrabă de așa ceva din mai multe puncte de vedere. Așadar, ne putem produce energia, dar ne putem și proteja mașinile de soare, de ploaie, de zăpadă, de grindină, de aproape orice. Dar chestia asta trebuie să vină într-un pachet care să fie ușor de instalat de oricine. Și de-aia îmi plac produsele celor de la Todome și de-aia colaborez cu ei, pentru că aceste carporturi se produc în fabrică, se expediază oriunde și le poate instala inclusiv o echipă de doar 2 oameni. E o chestie esențială pentru cei care au mai instalat până acum, măcar mobile de la Ikea, o să poți să-ți instalezi propriul carport. Cred mai mult în carporturile astea decât în garaje, pentru că sunt și mult mai ieftine. O să vă dau detalii de costuri puțin mai încolo, dar gândiți-vă doar că trebuie să faci fundație, pereți, acoperiș și tot felul de alte acareturi când vorbești despre un garaj. Un carport vine așa, îl instalezi pe o fundație și dintr-o dată arată foarte bine, este aerisit, este exact ce trebuie, nu doar pentru mașina ta și nu doar pentru acasă, vă spuneam, poate fi folosit oriunde. Ce vedeți aici? Este o structură metalică prefabricată. Este făcută dintr-un oțel zincat la cald și o să vă arăt în fabrică exact cum se face. Însă fiecare element pe care îl vezi aici este tratat și garantat pentru 30 de ani. Eu nu cred că tabla asta o să aibă probleme chiar și după vreo 30 de ani, pentru că această zincare termică este foarte, foarte bună. Adică chiar trebuie să-l zgâri sau să-l lovești. Este un oțel gros, rezistent și o să vă spun un pic și despre piesele componente, pentru că această structură modulară permite foarte multe lucruri, dar stâlpii ăștia, așa cum îi vezi, pot fi multiplicați la nesfârșit. Poți să-ți faci doar de o mașină, poți să-ți faci de 2 sau poți să-ți faci de 4. Eu am ales unul pentru 4 mașini, că 4 locuri de parcare am și vreau să folosesc fiecare metru pătrat pentru fotovoltaicele care vin deasupra pe această structură metalică. Avantajul acestei structuri este că îți permite să pui și să înseriezi oricât de multe panouri vrei tu. Dar, dacă vrei să știi câteva cifre foarte scurte, cu doar 2 locuri de parcare acoperite cu un astfel de carport, poți să-ți produci toată energia electrică necesară pentru o gospodărie obișnuită. Dacă nu ai loc pe acoperiș, nu vrei sau nu poți să intervii așadar pe învelitoarea casei, cu un carport de 2 locuri vei produce la amiază 6 kW minim, pentru că sunt 15 panouri ori 400 plus W pe fiecare panou. Cu un invertor și cu un sistem de baterii îți creezi un sistem complet care trebuie doar mufat la casă. Și ce îmi place mie este că cei de la Todome, spre exemplu, lucrează la un astfel de model integrat aici. Sunt în teste, nu o să vă dau prea multe detalii tehnice, dar lângă carport poți să ai o cutie metalică în care să ai tot ceea ce trebuie pentru a-ți lega instalația la casă. Mai departe se duce doar curentul în casă și ai rezolvat problema. Ce mai place mie la structura asta este că în acest stâlpi poți să pui aproape orice. Eu visez, spre exemplu, un sistem de baterii și invertoare băgate direct în stâlpii ăștia, pentru că sunt prinse aceste capacuri în șuruburi și este mult spațiu care poate fi folosit acolo. Se lucrează la așa ceva, e un produs care evoluează de la o zi la alta și
Chiar încep să fac unele legături între ei și alți jucători din industrie, la fel și ei, pentru a îmbunătăți produsele astea. Dar chiar și așa, mi se pare că sunt o super afacere. Mașinile noastre stau cel puțin 90% din timp de pomană. Dacă stau într-un carport, se pot încărca și poți să pleci tot timpul cu bateria plină pentru următoarea ta călătorie. Ce afacere mai bună decât să nu mai plătești niciodată electricitate și nici benzină, și pentru casă și pentru mașină. Tehnologia acestor panouri pe care le vedeți aici mi se pare importantă pentru că avem mai nou panouri fotovoltaice cu tehnologie bifacială. Panourile acestea pe care le vedeți sunt atât de rezistente încât rezistă nu doar la ploaie și la vânt sau la zăpadă, ci și la grindină. Pentru a le conecta la acest sistem de carport, cei de la Todome au apelat la o soluție de la K2. Este un producător foarte serios, lucrează și cei de la Darcom, spre exemplu, cu ei, pentru a fixa panourile, dar și pentru a prelua apa dintre panouri. Unde stau eu aici, dacă acum ar fi ploaie torențială, nu ar curge apa printre panouri, ea s-ar scurge la capătul carportului și se lucrează inclusiv la un sistem de preluare a acestor ape pentru cei mai pretențioși. Eu cred că poți să o lași să curgă și la picătură aici la capăt, fără niciun fel de stres. Dar dacă nu vrei să cadă zăpadă sau picături, vor exista soluții în viitor și pentru preluarea apelor. Este un sistem elegant, eficient, ușor de instalat de aproape oricine și îmi place foarte, foarte tare. Tocmai de aceea îl și recomand atât de mult și îmi doresc să văd tot mai mulți oameni care își instalează astfel de carporturi pentru că sunt o investiție inteligentă. Ai nevoie de o fundație, trebuie să-ți faci niște calcule de fundație și pe baza acestor calcule va trebui să dimensionezi fundația. Structura este calculată pentru condițiile seismice de la noi, este calculată și la încărcare de zăpadă, dar și la smulgere. O parte importantă a acestor carporturi, puțină lume înțelege, este că se comportă ca o aripă în vânt atunci când avem vânturi puternice. Să ne imaginăm că de acolo, dinspre nord în cazul nostru, vine un vânt puternic către sud. Un astfel de carport riscă să devină o mare aripă ca unui avion. De aceea, atunci când stau de vorbă cu astfel de producători și ajung să le promovez produsele, vreau să mă asigur că ceea ce vă arăt este și sigur. Nu ai vrea ca un astfel de carport nu neapărat să cadă peste o mașină sau poate peste un om sau să fie luat de vânt. Nu cumpărați de oriunde astfel de soluții și nu încercați să vă construiți întotdeauna astfel de construcții improvizate. Sunt prea mulți oameni care se joacă cu țeavă rectangulară sau cu tot fel de piese de lemn. Riscul este real să dai în alte probleme decât cele la care te aștepți. Și am ajuns la fabrică unde o să facem cunoștință cu Ionuț Lupu. Salut, Ionuț! Salutare, George! Salut! Am ajuns la fabrica unde se întâmplă minunea, unde se fac carporturile de la Todome și aici pot să vă arăt, spre exemplu, primul prototip, care de la distanță se vede că a muncit. Am muncit un pic, da. Se testează pe el, nu? Păi, în momentul ăsta sunt la varianta 5 din același model, adică luăm varianta 1, o testăm, nu ne place ceva, vin băieții la design, nu au ieșit dungile cum ne-am dorit noi, îndoiturile. După aia începem cu varianta tehnică care îi spun, dar asta nu rezistă, nu e ok, ceva, tabla e prea subțire, tabla trebuie cumva mai... Varianta 5 în câți ani? Într-un an și jumătate. Se mișcă repede lucrurile, așadar după un an și jumătate ați văzut cât de bine arată carportul pe care o să-l îmbunătățim și mai mult. Hai să mergem în fabrică să arătăm oamenilor cum se face. Eu sunt foarte pasionat de producție. Da, exact. Și ce vorbeam noi la voi la birou, că mi se pare o idee foarte deșteaptă să pui aceste carporturi și spate în spate ca să obții expunere est-vest. Exact. Pe aici, dacă ne uităm, o altă variantă în teste la noi, este o variantă industrială, spate, unde obținem 4 locuri de parcare. Bine, ele poate să fie multiplu până la infinit, nu contează câte locuri de parcare sunt. Dar uite și tu ce spațiu deschis. Da, e un spațiu foarte mare la asta, are alte deschideri, e un carport imens, da, e imens. O să urmeze în săptămânile următoare să fie acoperit, să mai testăm un pic la el, dar și ăsta au fost schimbate picioarele, montanții, grinzile, tablele. Și așa vine tabla, nu? Da. Tablă de cât? Tablă de 3, tablă de 4, tablă de 8, depinde pentru ce avem să o facem. Ea vine efectiv neagră, după care o asamblăm pe montanul la carport și pleacă la zincat, zincare termică. Și o să vedem mai târziu cum arată produsele zincate termic. Debitare cu laser, debitare cu plasmă. Ia uite, hai să vezi. În momentul să se taie cu plasmă. Întotdeauna mi-a plăcut chestia asta.
Da, dar mai interesant de debitarea cu laser acolo. Da? Dar merge și acolo. Vine tabla, se taie. Da, se bagă prin echipamentul ăsta de curățare, adică pe acolo intră piesele și iasă curățate în partea asta. Avem ceva piese curățate? Nu, curățate. Curățate, adică piesele sunt debavurate, curățate, să nu mai rămână nimic pe ele înainte de a pleca la zincat. Deci nu se ia pur și simplu Nu. tabla Acolo asta. sunt, ne uităm, sunt perii, sunt ciocănele, ciocănele sunt niște ciocănele, bat tabla în timp să cadă zgura de pe ele și ele sunt tamburul cu tot felul de perii ca să-l curețe. Uite și niște panouri. Da, sunt pregătite pentru cineva, pentru să fie la cineva, de-aia le-au adus aici. Panouri fotovoltaice pentru carport. Da. Apcan, ghilotină de tăiat, pe partea asta alte echipamente, linii de echipamente de producție. Fac diverse lucruri în ele. Practic se vede experiența asta de oameni care lucrează metal de multă vreme. Da. Carporturile sunt doar ultima chestie, cea Da. mai recentă. Centru de prelucrare, aici se bagă profile de aluminiu sau de oțel și se prelucrează în 5 axe. Un alt centru de prelucrare foarte inteligent, făcut de chinezi, nu e făcut de europeni, ci vi-l arăt acum. Ăsta sunt foarte puține în România la nivelul ăsta foarte mare, unde băgăm profile până la 240 de milimetri, tuburi mari, și el le prelucrează, devine nou din proiectare, diverse prelucrări pe el, găurire, debitare, seiere, toate se fac laser, într-adevăr. Sunt chinezi deocamdată. Apcan la 6 metri, unde îndoim, carporturile, se îndoie tabla pentru carporturi, Aha. pentru greens. Upcarturile astea sunt subestimate pentru că știu că valorează mai mult decât un Ferrari. Da. Asta valorează, cred că 200 și ceva de mii de euro. Da, și laserul ăla, dacă e pe Europa, valorează 1.500.000 de euro. Fantastic. Da. Echipamente foarte valoroase care și consumă multă electricitate. Da. Tot carporturi și aici, carporturi zincate acolo. Nu mai putem să ne uităm de aici, pentru că dacă ne uităm, sunt bancurile de sudură. Le vezi, fiecare banc de sudură are aparatul lui de la Lincoln, deci toată asta e dotat de Lincoln. Lincoln este numărul 1 în lume pe sudură. Aici avem sistemele de exhaustare de la Lincoln, adică acele guri care îi trag imediat fumul, aparatele care sunt căruciori și cu derulator agățat acolo sus pentru fiecare banc, și efectiv în serie se duce banc cu banc produsul. Până iasă pe partea cealaltă gata făcut. Roboții de sudură care îi testăm, lucrăm pe ei și mai și testăm la ei. Deci ăștia sunt roboți de sudură? Da. Ce tare? Da, sunt de la Fanuc. Da, de la Știu. Fanuc, da. Păi da, dar sunt dotați tot cu Lincoln electric, adică tot este Lincoln. Ok. Și practic voi testați sudura cu roboți pentru Carporturi. carporturi ca să... Da. De ce e util un robot pentru piesele astea? Păi viteza și sudura de calitate. Dar încă lucrăm la ele, pentru că încă sunt niște problemuțe și lucrăm la ele, încă sunt în teste. Tot facem teste la ele. Deci tot carporturi zincate, uitați să înseamnă zincare termică. Stratul ăsta de zinc pe care îi pus pe structura metalică e mult mai rezistentă decât o tablă efectiv așa zincată, se spunea colegul tău mai devreme. Deci, astea sunt piese de carport care s-au întors de la zincare. Da, urmează să duce în vopsitorie să se vopsească. Arată foarte fain și așa, dacă nu e. Da, Cu un pic mai multă șlefuire, le poți lăsa și zincare. Păi dacă ne uităm pe un număr de comandă, nu știu ce număr ai tu, dar să găsim exact carportul tău. Este aici. Șanse mari să e chiar carportul meu? Păi da, nu știu dacă e ăsta, dar îl întrebăm, care număr pe el și numărul ăla corespunde exact cu... Ok. Deci sigur este aici. Am făcut la fel când am făcut casa, m-am dus la fabrică să văd cum să fac pereții mei. Exact la fel. Prefabricare, ăsta e secretul. Dacă se face în fabrică, montajul se întâmplă, uite așa. Ia uite ce avem aici. Port, balustrade, garduri. Deci, efectiv, fiecare banc are o lucrare în sine. Mai avem sudori în România. Pregătim. Uite, am o curiozitate, i-am pe tipe, vreau să întreb ceva. Nu și mie, unul din oamenii ăștia care studiază aici, e plătit la fel, mai prost sau mai bine decât un IT din Craiova? Nu, încă n-am ajuns acolo. N-am ajuns acolo. Nu, e sigur că mai prost plătit decât în aici. E sigur să plătește bine la sudură. Da, dar la sudura de presiune. Dacă noi am face aici niște bazine de presiune, ceva care are nevoie să nu aibă absolut niciun gram de sudură, atunci da, vorbim de sudură de înaltă calitate. Nu, la noi este o sudură, dacă ne uităm de multe ori,
În produse avem doar un singur punct de sudură, nu avem foarte mult. Ok. Ele sunt făcute să îmbine încât să stea aproape singure acolo. Interesant. Totul intră, țeava asta intră în țeava asta, țeava asta intră în țeava asta, ca un Lego, se asamblează foarte rapid. Uite țevile cum sunt. De-aia avem laserele acolo, pe inclusiv tuburile le perforăm. Chiar să îmbină ca un Lego. Dacă n-ai echipa de proiectare foarte bună, atunci da, e greu. Dacă timp ai echipa de proiectare face ca producția de port să fie foarte rapidă. Am colaborat cu o echipă din Timișoara. Ei făceau punere în funcțiune de producții de fabrici de mașini. Ei au venit aici și o poartă se executa într-o zi aproape. După 2 luni de zile în care ei au stat aici zi de zi cu noi, am ajuns în 40 de minute să iese o poartă. Testare. Adică am adaptat exact același sistem pe care l-au în automotive, în producția de fabrică. Ok. Fiecare ia un motorul pas, dar foarte bine structurat de la proiectare. De exemplu, cum e utilajul ăla de acolo. Utilajul ăla se încarcă efectiv, Ce face utilajul? debitează țeavă. Se poate încărca cu un balon de țeavă acolo și el își trage singur, e complet automatizat. Își trage singur țeava și o taie. Pe bază de proiect, tai piesele care după aia te duc mai departe la... Da. Ora de masă. Scuze. Nu te, numai bine că o să dea un pic de liniște. Da, se face Așa liniște. s-a anunțat o pauză de masă? Da. Foarte bine. Numai bine atunci. Perfect. Nu e farmacie, e industrie. Este o fabrică și mă bucur că văd fabrici care fac industrie. Când vorbim de industriaș, tu ești un industriaș. Un mic industriaș, nu sunt la nivelul la... Da, totuși. E o fabrică. Prima generație de industriași, nu e ceva mare, dar încercăm să aducem o tehnologie nouă, să ne fie lucrurile mai ușoare, să le facem cât mai bine, chiar dacă nu avem experiență. Cam asta Și să le facem aici. Da, să le facem Și aici. să le facem aici. Sunt făcute aici. Aveți dovada. Asta e fabrica. Sunt produse în România. Sunt produse din metal de calitate. Sunt prelucrate corespunzător. Da. Sunt frumoase și sunt folositoare. Și un lucru important, majoritatea echipamentelor sau dezvoltarea fabricii este făcută pe fonduri europene, deci am reușit să captăm câteva proiecte pe fonduri, altfel ar fi fost foarte greu. Nu știu ce ne-am face dacă de mâine n-ar mai fi fonduri europene, ar fi o mare problemă. Cel puțin pentru noi, cei micuți care încercăm să ne dezvoltăm. E imposibil să faci jos de capital să cumperi un echipament. Nu știu, echipamentul ăla e câteva sute de mii de euro, ăla de acolo la fel. E de aproape imposibil să strângi bănuți ăștia dintr-un profil micuț de fabrică. Fabrica are un consum mare pe personal. Și atunci nu poți face rost de bonus decât prin aceste proiecte de fonduri europene. Suntem la prima generație de industriași, de tot felul de jurnaliști, de tot felul de oameni de IT și așa mai departe și trebuie să ne susținem unii pe alții. Așadar, data viitoare, când ai nevoie de ceva făcut din metal, alege de la o fabrică de aici din România. Da. Eu nu-ți mulțumesc pentru turul fabricii. Mulțumesc pentru sinceritate și pentru deschidere. Așa arată o fabrică pe bune, care n-a fost pregătită neapărat pentru filmare. Se lucrează pe bune, exact cum vedeți aici. Așa că sper că v-am dat inspirație și să vă puteți convinge că putem produce, nu la Craiova, lângă Craiova, într-o comunitate, așa ceva. Din totalul angajaților avem o mare parte care sunt din comunitatea locală, din localitățile de pe lângă noi, de pe lângă fabrică. Suntem puși undeva între 3 localități. Adunăm din fiecare localitate câțiva foști meseriași sau tineri, ceea ce e foarte important că, de fapt, în anul ăsta sau de anul trecut, la echipamentele foarte noi am adus tinerii care sunt la facultate în Craiova și de ei locuiesc încă la țară și atunci pe timpul verii lucrează la noi. Chiar și după aceea, când nu au cursuri foarte multe, îi găsim pe aici pe lângă echipamente. Am avut chiar copii de clasa 12 care au lucrat aici. Deci este o oportunitate pentru ai noștri să facă meserii importante și valoroase aici. Da. Indiferent că vorbim de inteligență artificială, cineva să facă chestiile astea și deocamdată am văzut doar 2 roboți în fabrică, până când o să vină mai mulți, mai durează. Probabil, da. O să fie. Păi, eu cred că în următorii 5 ani de zile o să fie deja o linie întreagă numai de roboți pe produsele noastre. Dar pentru oameni mai e loc în fabrică? Cu siguranță, cu siguranță. Așadar, dacă vrei un viitor garantat, da, IT-ul întotdeauna o să meargă la Craiova, dar și metalul are mare viitor. Să-ți încarci mașina acasă, de la soare, de pe acoperișul tău sau de pe un carport fotovoltaic, mi se pare cea mai smart soluție. Întrebarea e cum te încarci tu cu energie. Toți specialiștii sunt de acord. Ai nevoie de odihnă,
de nutriție, de sport și neapărat de suplimente. De-aia îmi place parteneriatul nostru cu cei de la Genius Nutrition, care mi-au trimis să încerc acest GN1. E foarte mișto. Ce au reușit oamenii ăștia să facă, să pună într-un singur produs toate lucrurile astea, este spectaculos. Practic vorbim despre un produs premium creat pentru a oferi un aport complet de nutrienți esențiali, vitamine, minerale, adaptogeni, enzime digestive, probiotice și superalimente. Spre deosebire de alte suplimente, GN1 vine sub formă de pudră din asta, ceea ce asigură o absorție optimă și eliminarea necesității de a lua mai multe capsule zilnic. Dacă nu-ți plac pastilele, mai bine iei un shake. Formula asta conține 76 de ingrediente atent selecționate care oferă suport pentru energie, imunitate și performanță generală. Și, important, nu conține lactoză, organisme modificate genetic sau coloranți artificiali. Este îndulcit natural cu stevie. Nu-i laud doar pentru că ne-au sponsorizat, dar chestia asta chiar e bună la gust. Află mai multe despre GN1 prin linkul din descriere. E un moment emoționant pentru că e ultima ocazie când mai putem face modificări, nu? Pe comanda mea. Da. Așa arată carportul care o să vină la noi la Hub, la care o să facem și niște mici inovații. Da, o să fie primul carport pe care noi îl montăm pe piloni metalici. Încă lucrăm la variantele de pilon, adică partea de fundație nu o să mai fie prinsă în beton și o să vină niște piloni care sunt îngropați în teren. Okay. Avem deja Studio Geo de la George. Începem testele, am lucrat un pic, dar cred că e un pic mai greu să găsim exact unde am lucrat pe proiectul tău și am montat pilonii să vedem unde ar trebui așezați ca să putem distribui greutatea carportului, să reziste, să nu se smulgă din teren. Eu caut soluții ușoare nu doar pentru mine, ci și pentru viitorii voștri clienți, că dacă află oamenii că își pot face astfel de carporturi fără să mai toarne betoane, cred că s-ar bucura. Da, vei, soluția asta chiar tu ne-ai deschis cumva un pic ideea asta de a nu mai încerca să montăm neapărat structurile pe beton și să încercăm o variantă mult mai rapidă și mai economică. Cred că posibil, acum încă studiem și financiar să fie mai ieftin. Eu cred că este și mai sustenabilă. Pentru că poate ce termină durata de viață, un astfel de carport, l-ai scos și îl duci în altă parte, nu? Poate fi o idee deșteaptă. O să vă arătăm mai multe când îl montăm. În esență arată exact cum ați văzut pe cel de afară. Putem să mai personalizăm stâlpii, din câte știu. Da, schimbăm culorile, poate stațiile de încărcare, punem pe spate un jgheap de preluare a apei la tine, pentru că să vină exact pe față, ai spatele în față. Mai gândim și alte, în funcție de discuțiile cu tine, mai gândim și alte mici detalii pe care putem să le aducem la carport. Că de-aia le personalizăm, de-aia avem noi proiectarea și putem să ne jucăm cu el. Dacă vrei și tu un astfel de carport, tot ce trebuie să faci, intri pe todome.ro și te duci la secțiunea carport. Alegem unul cu panouri fotovoltaice sau alege-l pe acela. Ce e foarte interesant la noi că putem să ne-l configurăm, carportul, și putem să ne adăugăm pe el, să schimbăm culoarea piciorului, montantului principal, putem să ne adăugăm panourile fotovoltaice, putem să ne adăugăm inverter dacă avem nevoie pentru inverter și știm să ne le montăm noi, dar deocamdată e recomandat doar cu instalatori. Stația de încărcare, putem să punem sistemul de waterproof de preluare a apei de între panouri să nu curgă apă direct pe mașini. Mă uit la prețurile de pe site și pentru cei mai mulți o să zic că ok, poate este un pic scump, dar insist, după ce pui toate socotelele la un loc și îți dai seama că nu ai cumpărat doar un garaj, ci este o mini-fabricuță energetică, îți dai seama că este o investiție deșteaptă și mă bucur că aveți prețurile transparent. Care sunt termenele de livrare la momentul ăsta? Undeva la 15-20 de zile ajunge carportul la el în curte. Și pentru montaj? În toată țara avem colaboratori care îl vom monta imediat. Odată ce ajunge la el, în câteva zile se va face și montajul. Excelent! Așadar, haideți să recapitulăm. De ce insist eu pentru carportul fotovoltaic? Pentru că este mult mai ieftin decât garajul și pentru că este o investiție mult mai inteligentă decât chestia asta la altă de aici. În loc de o platformă betonată, poți să ai o platformă betonată cu un acoperiș deasupra, care poate să facă cel puțin 4 lucruri pentru tine. 1. Îți acoperă mașinile și le protejează. 2. Produce energie electrică și îți alimentează mașina. 3. Îți poate alimenta și casa și poate stoca și energie la nevoie. Și 4. Poate fi un loc foarte bun de petrecere. Imaginează-ți că ai așa ceva acasă sau la birou și dintr-o dată ai un spațiu
care poate fi echivalentul unei pergole. Eu deja îmi imaginez, spre exemplu, că aș pune tot felul de LED-uri, de becuri colorate, de boxe, de tot felul de chestii deștepte. Dar fiecare poate să facă ce vrea cu astfel de soluție. Pentru că îmi doresc să văd toate parcările din România, indiferent că vorbim de mall-uri, supermarketuri și case și birouri, pline de astfel de carporturi fotovoltaice. Le doresc atât de mult business celor de la Todome.ro de aici de la Craiova, încât să nu-l poată duce, pentru că are sens economic. Este o alegere deșteaptă să-ți iei carport fotovoltaic. Te încurajez să intri acum pe site-ul lor și să-i bombardezi cu cerere de ofertă. Află dacă ți-l permiți și dacă merită. Fă-ți socotelile pe toată durata de viață a unui astfel de carport. Tot ce trebuie să știi este așa: capacitate instalată, 6 kW minim de fotovoltaice pentru 2 locuri de parcare. E atât de simplu. Pleacă de la acest calcul. Ce ai putea să faci cu 15 panouri de 400 de W care să stea pe un astfel de carport? Fă socotelile, gândește-te pe toată durata lor de viață, pentru că dacă tabla ține 30 de ani și panourile țin vreo 15, până când oricum se va schimba tehnologia și o să vrei tu să faci un upgrade. După care vin tot felul de adaosuri. Îți spuneam despre sistemul de baterii și de invertoare, dar cei de la Todome au adăugat tot felul de sisteme de genul ăsta. Poți să vii să dai cu cartela, ți se aprinde un LED și au integrat cablurile direct în stâlp. Însă în partea asta la altă avem doar conectorul. Poți să vii cu propriul tău cablu. Există însă tehnologie prin care poți să-ți instalezi și alte stații de puteri mai mari. Imaginează-ți că în loc de 2 sau de 4 locuri, aici am avea 12 kW, dar odată ce depășim 50 de kW, poate instalăm o stație de încărcare rapidă la o clădire de birouri, un spațiu public. Odată ce ai ajuns la vreo 8-10 carporturi legate unul de celălalt, poți să ai o stație de încărcare rapidă de la 50 de kW cel puțin. Și este abia începutul. Posibilitățile sunt într-adevăr aproape nelimitate, pentru că ceea ce vezi aici este o construcție modulară care se produce în serie și poți să o personalizezi așa cum vrei tu. Mi se pare, încă o dată, cea mai inteligentă investiție pe care poți să o faci în 2025 și de aici înainte, pentru multă vreme. Alege să fii independent energetic într-un mod deștept. 4 în 1, da? Carportul fotovoltaic este gadgetul meu preferat și vi-l recomand. N-am recomandat ceva așa de tare de multă vreme, dar sper să vă conving ca măcar să vă gândiți la chestia asta.